Bună și bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi am pentru voi o comandă de pe site-ul Duo Cosmetics. Am achiziționat câteva produse pentru a le încerca, deoarece le-am găsit la o super ofertă. Aveau prețuri mici, unele dintre produse le cunosc și sunt destul de calitative. Și pe lângă faptul că aveau prețuri micuțe, au mai fost unele și reduse. Aici pe mână veți vedea un swatch al unui fard pulbere, care l-am și deschis, venea împachetat cu această folie. Așa, se numește Music Flower Aurora Powder Makeup Eyeshadow Brilliant. Și avem 4 farduri lichide sau, nu știu, dacă aș putea să numesc glittery. Cam așa arată. Sunt super pigmentați acești pigmenți, glitter, nu știu, aceste farduri lichide, nu știu cum să le numesc. Îmi plac foarte mult. Acest set a fost 20 de lei. După mai avem acești doi bureței în forma aceasta de macaron. Și un burețel normal, așa, negru-gri. Ok. Buretele a fost 2 lei bucata, dacă nu mă înșel. Cred că ambii bureți au fost aproximativ 2 lei bucata. Da? Acesta v-am zis că a fost 20 de lei, acele 4 farduri lichide. Am primit cadou această palețică de la Dudu Girl. Dar deoarece am foarte multe palete, le voi face și eu la rândul meu cadou. Am mai luat pentru a face cadou acest fard lichid. Nu, fard îl tuș, mă scuzați. Și în capăt are un creion negru și arată tare drăguț. Acest tuș a fost, cred că 2 lei 50, cred. Sau 3 lei cu tot cu TVA, nu, 3 lei. Așa, mai avem 2 rujulețe de la firma Romantic May, ceva de genul. Dacă ar vrea să focalizeze telefonul meu, ar fi super. Așa arată. Voi desface doar acesta, pentru că celălalt v-am zis că vreau să-l ofer cadou. Cam așa arată. Este un roșu vișiniu, burgundiu. Oricum e puțin mai altfel decât îl vedeți voi în cameră. Ok. Fiecare ruj a costat 3 lei. Că au fost 8 lei ambele, nu, 4 lei bucata. După mai avem un rujuleț de la Classic Makeup USA. La fel, și acesta l-am luat pentru a-l face cadou, dar veți vedea aici, în capac. Ok, mai avem un balsam de buze. Rujulețul, nu v-am spus cât a fost, ăsta al doilea clasic. Acesta a costat 4 lei. Acest balsam de buze, care și acesta a fost tot 4 lei, strugurel de fapt. Mai avem o oglindă, la fel. Mi-a plăcut foarte mult modelul și pentru un cadou e super ok. Această oglindă a fost 2 lei. Am cumpărat o pudră pulbere. Aceasta este pentru față, dar eu voi folosi pe întreg corpul vara. Mi s-a părut o super idee, pentru că a fost și la un preț mic, pudre iluminatoare pulbere. Aceasta a costat 3 lei. Am mai cumpărat și 2 acetone, așa cred că se numesc, pentru îndepărtarea ojei. Și acestea au fost la un preț bun. Ia să vedem cum se... Acetonă, da. 2 lei bucata sau 2 lei ambele oare? Să le fi găsit la 1 leu. Da, cred că au fost 2 lei ambele, 1 leu bucata. Niște elastice așa micuțe de păr, deoarece aș vrea să-mi fac niște codițe subțiri. Elasticile au fost elastic de păr silicon color, 1 leu. Ok. Mai avem 2 cordeluțe de păr sau bentițe. Cam așa arată. Acestea le-am luat pentru mine, mi-au plăcut tare mult cum arată. Și aici au un fel de catifea. Și modelul fiecăreia e super interesant.
Să vedem. Cordeluță oare sau cum să o caut? Bentiță, bentiță. Cred că bentiță, pentru că am două tipuri. Aba nu, cordeluță. Uitați aici două bucăți, 4 lei ambele, 2 lei bucata. Avem și această cordeluță care tot pentru mine am luat-o. Aceasta a fost, dacă nu mă înșel, 3 lei. Și mai avem două, așa. Le-am luat pentru a le oferi cadou unei fetițe din familia noastră. Acestea au fost 4 lei ambele, 2 lei bucata. Mai avem și un pieptăn, acesta știu că a fost 2 lei. O pensulă, de fapt, pentru sprâncene. Această pensulă, pieptăn cu mâner, vedeți, a fost 1 leu. De fapt, a fost 1 leu, nu 2 pieptănul. Iar pensula pentru machiaj a fost 3 lei. După avem Huda Beauty, dar e o copie. După Huda Beauty, la fel am luat acest set pentru a-l oferi cadou cu rimel și tuș. Aceste produse, ia să vedem, tuș Huda Beauty, mă rog, a fost 3 lei tușul, iar mascara Huda a fost tot 3 lei. Și mai avem și un alt fel de mascara Naked Opt. Acesta a fost tot 3 lei. Și mi-au mai rămas aceste creioane și două produse, și anume un fard, la fel l-am luat pentru a-l oferi cadou și acesta, Lady Creation, cam așa arată. Ia să vedem, fardul a costat 2 lei, cu TVA. Un sclipirici, dacă aș putea să numesc așa, este roz, din câte vedeți. Am zis că îl voi folosi ori pe unghii, ori la, nu știu, diferite machiaje de-astea ieșite din comun, dacă aș putea să-i numesc așa. Acesta a fost 1 leu. Și am rămas cu creionașele pentru buze și pentru ochi. Avem așa, în primul rând, tot așa că vor veni toate spre mine, acest creion Lady Creation Jumbo. Acesta a fost 2 lei. Cam aceasta este nuanța. Foarte frumoasă. Asta mă gândesc dacă îl voi oferi cadou sau îl voi păstra. După mai avem 4 creioane de la Mineon, dacă pronunț bine. Acestea 4. Acestea Super Matte Lip Liner. A fost, cred că, 1 leu bucata. Și avem 4 nuanțe diferite. Cam așa arată. După mai avem două. Ar fi pentru sprâncene, dar eu am luat unul maro și unul negru. Chestia interesantă este că au și un capăt, concealer se numește. Cam așa. Și pentru fiecare nuanță de creion acest capăt este diferit. Adică, spre exemplu, se și vede că eu am un creion negru și unul maro. Fiecare creion cu două culori a fost 2 lei bucata. Mai avem de la Lady Creation, din două game diferite, aceste 4 creionașe, atât de buze cât și de ochi. Acestea au fost, apar 3 aici, dar ele sunt 4 de fapt. Cred că tot 1 leu bucata. Da, și ultimul creion, tot de la Mineon, acesta care are și un spul în capăt, este negru. Dacă ar vrea să focalizeze telefonul ar fi perfect. Ia să vedem acum. No, n-are chef de focalizat. Mă rog, este negru. Și acesta... Ia să vedem cât a fost. Cu pensulă, 1 leu. Și cam acestea au fost toate produsele. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Vă sfătuiesc, dacă vă doriți, să achiziționați produse destul de calitative la un preț bun,
să consultați acest site și anume Duo Cosmetics. Vă mulțumesc pentru vizualizare, nu uitați să-mi dați un like, un share, să vă abonați la canalul meu. Eu am fost Alexandra și până data viitoare vă sper pupăcesc. Pa, pa!